Duminică pe 27 martie, Clujul va răsuna de muzică bună. În centrul orașului se va organiza un concert caritabil, care va fi proiectat de toate canalele de televiziune ucrainene. Europe stands united so that the world would help to stop the war in Ukraine. March 27th, over 20 European countries, together with Ukraine, will run a live global charity TV marathon, Save Ukraine, that will be broadcasted across the entire Europe. Over 50 foreign celebrities. Hello, this is Imagine Dragons. Hello. Atât înainte cât și după va fi organizată și o strângere de fonduri. Prin acest concert, România va arăta din nou că este alături de ucrainenii care trec prin momente grele. Artiști mari din întreaga lume vor cânta cu gândul la semenii noștri care se confruntă cu o situație fără precedent. Vrem să aducem publicului clujan toate acele mesaje care sunt primite de la artiști internaționali și artiștii ucraineni. Vrem să arătăm de asemenea lumii întregi faptul că România și Clujul este alături de poporul ucrainean. Și practic vor fi două ore de maraton live în care numeroși artiști din întreaga lume își vor spune, sau susține mesajul în favoarea poporului ucrainean. Evident, acest demers este pentru a marca o lună de când au început partea activă a acestui război și de asemenea de a realiza o strângere de fonduri la nivel internațional. Vor fi vedete internaționale precum Fatboy Slim, Within Temptation, Bastille, Brainstorm, foarte, foarte mulți artiști care au fost de acord să se alăture acestui eveniment, precum și numeroși artiști ucraineni. În cadrul evenimentului vom avea afișate conturile, QR coduri prin care se pot face donații. Practic, în ziua de duminică se vor putea face aceste donații, vor fi toate datele afișate în Piața Unirii și sau pe canalele de YouTube pe care se va difuza acest eveniment live.